Bună ziua și bine v-am găsit în emisiunea de astăzi. Acum, în plinul verii, este o plăcere să faci o pauză binecuvântată în compania unor cărți recente, importante, interesante. Îmi amintesc că adeseori am repetat vara pe călduri versuri pe care le-am scris cândva în adolescență. O să-mi permit să le recit. E vara în plinul ei. Îngână-te-i parfumul neștiut de altă dată și strugurii sunt verzi ca ochii tăi și ploaia în părul meu dansează îmbătată. Era o bucurie, un elan către forța vitală a verii. În emisiunea de astăzi mi-am propus să prezint o carte care mi-a sosit de curând. Este vorba de La curtea lui Urmuz, semnată de academicianul Gheorghe Păun. Despre activitatea literară și științifică a academicianului Gheorghe Păun am vorbit în multe emisiuni. S-au scris articole în revistele din țară și din străinătate. Este un nume de referință al științei, nu numai românești, ci și internaționale. Partea de matematician, doctorat cu profesorul Solomon Marcus, care a fost nu numai profesor și îndrumător, ci și prieten în toată viața. Partea de matematician a fost încununată cu lauri. Am avut bucuria să asist la Academia Română, la momentul în care și-a rostit argeșanul nostru, Gheorghe Păun, discursul de recepție, discursul de primire, bineînțeles despre ceea ce reprezintă vârful carierei domniei sale, despre calcul membranar. Nu sunt eu măsură decât să laud și să fac cunoscute marile succese ale savantului și matematicianului. Dincolo de această componentă, argeșanul nostru, care ne mândrim, din Cicăneștii de Argeș, de sub munte, este și un scriitor complex, poezie, mai multe volume de poezie, o poezie de factură puternică, modernă și tradițională în același timp, proză și memorialistică. Memorii premature este o carte care încântă de la prima până la ultima pagină. Dar astăzi nu voi vorbi despre aceste componente ale faceței scriitorului, ci despre o altă latură a domniei sale, și anume Gheorghe Păun, jurnalistul. Iată că Gheorghe Păun este omul cetății. Iată că Gheorghe Păun simte ce simt contemporanii. Îl doare în suflet de durerile neamului său, cum ar spune Octavian Goga. La curtea lui Urmuz, această carte pe care o am acum în mână este a doua, de fapt, dintr-o serie mai mare de, să spun, mini-reportaje, atitudini, care au fost publicate în Argeș Express, la Curtea de Argeș sau în Săgetătorul. Ele urmează ciclului Vedere de pe dealul Olarilor, cărți foarte frumoase și din punct de vedere grafic realizate la editura Ars Docendi din București. Despre cercul spiritual de la Curtea de Argeș am vorbit în mai multe rânduri. Din efervescența acestui cerc spiritual s-a născut revista Curtea de la Argeș, revistă care apare lunar, în care sunt publicate nu numai teme de literatură, ci și de știință, de cultură. Paginile chiar așa se intitulează, Istoria de lângă noi, Seniorii culturii. În ceea ce privește Gheorghe Păun, jurnalistul, pot să fac câteva observații de primă impresie. Este același stil concentrat cu care ne-a obișnuit. Fiecare plachetă are două pagini, format A5. Deci
scrise special pentru a putea fi publicate în revistă. Problema acestor tablete, probleme de actualitate, de la limbă la economie, de la educație la cultură, de la istorie la viitor. Ceea ce m-a impresionat, un factor comun al acestor reportaje, este luciditatea autorului. Luciditate care nu îl părăsește niciodată și pentru a nu-și obosi cititorul, sau pentru că așa este componenta sufletului domniei sale, această luciditate este dublată de un autentic lirism. Voi ilustra cu exemple. Și ceea ce încununează aceste scrieri este o altă componentă care nu lipsește niciodată, umorul, dar acel umor nu de dragul umorului, ci acel haz de necaz pe care îl face românul. La curtea lui Urmuz este încununarea unei serii de acțiuni care au fost dedicate prin strădania domnului academician la Curtea de Argeș. În primul rând, o placă comemorativă care s-a pus pe locul unde a fost casa în care s-a născut Urmuz, vis-a-vis de primăria din Curtea de Argeș. Apoi este comandat un bust Urmuz care va fi probabil pus în fața acestei plăci comemorative și ceea ce este mai interesant, se creează un val de interes pentru Urmuz, încearcă publicarea mai multor articole dedicate acestui scriitor și din aceste strădanii s-a născut chiar o carte destul de mare, în două volume, semnată de profesorul Lucian Costache, despre Urmuz. Această carte a fost tipărită chiar la editura Zodia Fecioarei, pe care eu o conduc. Ea se poate găsi la Biblioteca Județeană și este una din cele mai bogate cărți închinate operei lui Urmuz, opera atât de concentrată în puține pagini, dar despre care s-au scris foarte multe pagini. Prima dintre plachete, intitulată foarte frumos La bună reîntâlnire, chiar ilustrează aceste idei la care m-am referit. Începe cu o parte, să spun așa, ușor lirico-umoristică, referitor la vara în plinul ei, ca în versurile pe care le-am recitat eu. A trecut vara, greu, din corona motive. Unde sunt verile de altădată? Suntem deja la jumătatea toamnei calendaristice, va trece și aceasta, bun, și la ce ne folosește? Vorba unui banc sec în aparență despre un cetățean din Tecuci care avea un motor. Bun, își propune ca această carte să fie o bârfă cu ținte locale și globale deopotrivă, așa cum cititorul poate presupune, având, sper, experiența serialelor anterioare. Pe cât se poate lucid, cu umor, totdeauna de bună credință, din toate punctele de vedere. Promisiune de argeșan septuagenar. Reamintesc că prima întâlnire la curtea lui Urmuz, deci prima plachetă, e datată 9 octombrie 2018. Îmi plac coincidențele ușor aranjate. Dar Brumărel de anul acesta nu are pe nouă o zi de miercuri. Miercuri apăreau în Argeș Express aceste tablete. O nepotrivire de bun augur, că și 7 e un număr norocos. Iar ultima tabletă de rubrică a apărut pe 12 mai anul curent, 2020, cum se spune. Sunt 77 de texte introduse între aceste două date calendaristice. Cifra 77 este aleasă nu întâmplător de acest magician al cifrelor, care este matematicianul Gheorghe Păun. Toate cărțile de reportaje conțin aceste 77 de plachete.
Au fost tipărite 70, cele 77 de editoriale din revista Curtea de la Argeș. Vederile de pe dealul Olarilor au 77 de texte. Sunt titluri care te fac să zâmbești, sunt titluri care te pun serios pe gânduri. Depinde cât de atent le citești și cât de mult te interesează durerea neamului tău. O altă tabletă vorbește despre eterna și fascinanta Românie, referindu-se la fascinantele alegeri și cu ușoare alunecări în satira eminesciană, ce mai freamăt, ce mai zbucium, spune autorul, pasiuni, manevre de partid și individuale, parcă niciodată mânăriile și aberațiile nu au fost mai vizibile, mai pe față. Lucruri grave de fond care m-ar împinge spre pesimism, spre unul cioranist, estetic, dar și spre unul structural, dacă nu aș fi un optimist înnăscut, nevindecabil. Și dacă nu aș afla în zgomotoasa noastră mass media atâtea lucruri care nu cred că se mai pot întâmpla și pe alte meleaguri, întărindu-mi convingerea că suntem un popor fascinant, imprevizibil pentru cine nu cunoaște imbatabila sentință mai de dracului, pasional, dar inima judecată desea mai sănătos decât creierul, plin de umor, fie acesta și numai de haz de necaz, și ospitalier, fatalist, dornic de spectacol, fie și acesta de circ. Pentru aceste alegeri pe care le-a văzut cu un ochi destul de critic, spune că nu este îndeajuns Caragiale, că ar fi mult mai bine Caragiale și Urmuz deopotrivă. Alte plachete se ocupă de prezentarea unor cărți interesante, cum ar fi cartea lui Peterson, 12 reguli de viață, un antidot la haosul din jurul nostru, placheta fiind o dezbatere despre corectitudinea politică. Haosul din jurul nostru, sigur, îl îndurerează pe scriitorul care are ochi, vede, înregistrează tot ceea ce se petrece în partea politică, socială, economică a țării. Două pagini foarte interesante sunt dedicate comorilor de lângă noi. Aici este vorba de mult patriotism pentru locurile unde a copilărit, unde a crescut, unde s-a format ca om. Comorile de lângă noi sunt punctele de atracție turistică, dar și punctele spirituale, sacre. Și, într-adevăr, Argeșul este presărat din belșug cu aceste locuri de sacralitate, locuri în care parcă cerul aruncă o umbră, o umbră specială, o umbră de har asupra pământului, lăsând la o parte celebra mănăstire de la Curtea de Argeș, care nu este nici pe departe un lucru întâmplător. Deci nu întâmplător a fost ales pe Argeș în jos, pe un mal frumos, lăcașul de închinăciune. Vorbește despre corbi de piatră și dacă nu ați văzut încă această sfântă mănăstire de la corbi de piatră, este un loc minunat unde ne putem reculege, ne putem ruga. Vorbește despre salba de mănăstiri de pe râul Doamnei și din sus, dinspre Muscel, Roboaia, Slatina, Aninoasa, Nămăiești, sunt toate așezate parcă în linie. Vorbește despre splendida mănăstire Cetățuia. Pentru a ajunge acolo trebuie să urci muntele. Avem, iată, comori lângă noi, așa cum ne asigură academicianul. Argeșul este bogat în comori ale sacralității, care pot să fie și frumoase obiective turistice. Pe lângă comorile de lângă noi, alte plachete vorbesc despre istoria de lângă noi, prezent în familia Calea sau despre romanul 1984, căruia acordă o deosebită importanță.
aș fi vrut să aleg câteva fragmente să mai citesc. De exemplu, Eminescu și real semitismul. Titlul acesta stă înaintea unui capitol din cartea cu un titlu simplu și pregnant, Eminescu, publicată ediția a doua, revăzută și adăugită de Tudor Nedelcea, critic și istoric literar, editor, om de cultură craiovean, eminescolog de cursă lungă la editura Tracus Arte București în 2020. O carte realmente monumentală, cu numai puțin de 1014 pagini, girate de alți trei mari eminescologi, academician Mihai Cimpoi prefață, pledoare pentru integritatea personalității lui Eminescu, Teodor Codreanu, cuvânt înainte, un cercetător complex, Victor Crăciun, postfață. Volumul pune la oalt articole, studii, eseuri, chiar și câteva interviuri publicate de autor de-a lungul anilor, dovada eminescianitei incurabile de care este prins. Constantin Noica vorbea de o boală rară care l-a cuprins după parcurgerea integrală a creației omului de plin al culturii românești, o boală care ar trebui să se ia, intelectualii români ar trebui să se îmbolnăvească mai des de eminescianită, astfel încât gloata denigratorilor să se împuțineze. De asemenea, acord de importanță evenimentelor care se petrec în jurul nostru. Am avut ocazia să-l însoțesc pe domnul academician la Bunești, unde o grupă de studenți de la arhitectură au creat un complex construit numai cu mijloace naturale, mergând pe premisa că trebuie să trăim cât mai aproape de natură. Ei au încercat să supraviețuiască acolo numai cu resurse naturale, cu apă și alimente din zonă, iar legile construcțiilor deprinse cu arhitecți aveau mult din tainele construcțiilor dacilor, ale romanilor. Era o promisiune de viitor aranjat în slujba omului, cum s-ar spune, această tabără de la Bunești, această tabără studențească de la Bunești, de fapt numită Școala de la Bunești. Școala de la Bunești cred că își continuă și acum activitatea. O altă plachetă se referă la cartea Dacia Edenică pe care eu am prezentat-o într-o emisiune trecută și în acest ciclu al Daciei Edenice, ciclu care este sprijinit mult de revista Curtea de la Argeș, aș vrea să prezint astăzi o altă carte. Cartea Așa găsi găzduire și autorul în cercul spiritual de la Curtea de Argeș. Este vorba despre Florin Orfat, Vlaherne, mica dace din inima Bizanțului. Această carte este apărută acum, foarte curând. Ea a fost prezentată săptămâna trecută la Centrul Cultural de la Curtea de Argeș. Autorul a venit și a prezentat cartea. O carte interesantă care aduce foarte multe dovezi despre rădăcinile dacice ale neamului și ale limbii noastre. Vreau să vă spun că în atitudinea aceasta față de valorile Daciei Eterne sau Daciei Edenice, putem să avem o atitudine oarecum echilibrată, cumpănată, adică nu trebuie să îmbrățișem orice idee care vine din acest domeniu. În cartea mea de studii de literatură română, ca o bună studentă a Facultății de Filologie din București, am un studiu introductiv despre originea limbii române și acolo vorbesc așa cum m-au învățat profesorii mei de la facultate, adică, cum a spus Școala Ardeleană, că nu s-a făcut niciun pas de când și-a emis cărțile Școala Ardeleană până în 1970, când învățam eu despre originea limbii române. Suntem o limbă de origine latină, suntem o mare de latinitate, o insulă de latinitate într-o mare slavă, limba noastră provine din limba latină, care a fost asimilată de locuitorii actualului nostru teritoriu. Dar iată că vine HD-ul și HD-ul le pune în fața celor de la Școala Ardeleană întrebarea:
Pieritau dacii și face primul studiu în care trage semnalul de alarmă. Corifeii școlii ardelene doreau, de fapt, cu tot sufletul să obțină unirea cu Moldova și cu Muntenia și de aceea trebuia să demonstreze că avem unitate de neam și limbă. Și ei se bazau, firește, pe argumente lingvistice, istorice și arheologice. Dar vine HD-ul, care este în vremea lui un istoric și un arheolog de temut și le arată că dacii n-au pierit, că numai o mică parte a populației a fost cucerită de romani, că restul populației s-a constituit din daci liberi și nu puteau atâția oameni liberi să învețe o limbă care nu le era impusă, pentru că ei nu aveau treabă cu administrația romană, nu făceau școli pentru copiii în vremea aceea ca să învețe acea limbă. Și pe urma lui Hajdeu merge un șir lung de cercetători, dacă vorbim numai de Nicolae Densușianu, care este cap de listă, nu mai vorbim despre Getica lui Pârvan. Iar în zilele noastre, interesul acesta pentru Dacia edenică a sporit. Și la început, și eu, și domnul academician, și atâția oameni din generația noastră și mai tânără, am privit cu un ochi oarecum absent, să zic așa, aceste demonstrații. Eu chiar consideram că sunt congrese de dacologie, că sunt oameni pasionați, dar că eu nu am nicio legătură cu aceste lucruri. Încetul cu încetul, însă cărțile lor m-au convins. Am prezentat într-o emisiune trecută Dacia edenică, unde se pornește chiar de la facerea lui Moise și autorul, cu foarte multă documentație, demonstrează adevărurile pe care le susține acolo și unul din aceste adevăruri pentru care luptă este că limba acestor daci a fost prima limbă, că limba latină este de fapt în această mare familie de limbă străveche care exista atunci în partea aceasta a Europei. Că dacii, tracii, geții au fost un popor uriaș, că au avut o spiritualitate foarte dezvoltată și Florin Horvat, în cartea aceasta, merge tot în această idee și ține să demonstreze, așa cum am spus, cu numeroase argumente istorice, cu citate din istorici, cum s-a creat Vlaherne, Vlaherne, această mică dacie din inima Bizanțului. Despre ce este vorba aici? Cartea începe cu prezentarea a doi tineri, Urs, nume simbolic, Urs va deveni Vlahorul, și Andrei. Andrei va deveni episcop de Tomis. Ei ajung în împrejurările unei lupte, deși Urs era fiul regelui Petru de la Arcina de pe Jiu, deci iată că se preconizează că în acea vreme, adică pe la anul 300 după Hristos, Dacia era divizată în foarte multe mici regate, conduse de regi care luptau ca să-și păstreze independența. Romanii se retrăseseră la 271 și acum principala primejde erau goții care atacau din toate părțile și alte popoare migratoare. Și acești regi, mici regi, care aveau oameni pregătiți pentru luptă, îi hărțuiau pe dușman și încercau să-și păstreze independența. În felul acesta se formează, spune Florin Horvat, iar eu nu sunt în măsură să comentez, cei interesați însă se pot documenta, o cavalerie, cavalerii cabiri care vor apăra hotarele Daciei, care vor fi instruiți pentru adevăr și dreptate. Urs este deci fiul acestui pătru și într-una din bătălii cade ostatec împreună cu Andrei. În vremea aceasta, împăratul Constantin, marele împărat Constantin, viitor împărat Constantin, care în vremea aceea era într-o funcție din Senatul Romei, îi vede pe cei doi tineri și îi răscumpără, le dă libertatea și îi oprește sfetnici. Cei doi tineri îl vor sfătui și îl vor apăra, vor fi și garda lui personală. Tânărul Constantin urmează o carieră ascendentă și devine împăratul Constantin. Toate lucrurile acestea noi le știm
că împreună cu mama sa Elena, el începe să-i ocrotească pe creștini și la influența acestor doi sfetnici daci, începe să-i ocrotească pe creștini și chiar mai mult decât atât, știm că are visul teribil în care, luptând cu dușmanul care voia să-l învingă, tot roman, el visează crucea, o pune simbol al creștinismului și începe să se ocupe de dezvoltarea creștinismului. Cei doi sfetnici își urmează drumul lor, adică Andrei merge în mănăstire și ajunge, așa cum am spus, episcop de Tomis, iar Urs se întoarce în Dacia cu împuternicire de la împăratul Constantin să redeschidă minele de aur și minele de marmură din Dobrogea. În această situație, Constantin are deosebită încredere în acești doi sfetnici și chiar îl roagă pe Andrei să o însoțească pe mama sa, Elena, care merge la Ierusalim și împreună cu Andrei, arătându-li se semne cerești, ei reușesc să dezgroape împăratul roman, făcuse un templu peste locul unde a fost răstignit Mântuitorul, ei dărâmă acel templu, îl îndepărtează, dezgroapă din pământ crucile, găsesc crucea Mântuitorului și hotărăsc, cu sprijinul împăratului Constantin, bineînțeles, o mare biserică creștină acolo. Se vorbește și despre cele două sinoade ecumenice, despre Arie, despre sinodul de la Nicea. Partea de istorie și partea științifică este îmbinată cu legenda și cu povestea. Este o carte ușor de citit, o carte care te învață foarte multe lucruri. Ei, dar să ajungem la Vlaherne. În vremea aceasta, Urs se întoarce în țara românească, se ocupă de redeschiderea minelor și de la Horvath susține că de la Valea Minelor i-ar fi venit numele de Vlah, Valahul, Vlahul, Vlahorul. Și împăratul Constantin, spre sfârșitul vieții sale, se gândește să redescopere Ierusalimul și să facă acolo mari biserici la Ierusalim, ceea ce și realizează, după care se hotărăște să mute capitala Imperiului Roman, să creeze o nouă Romă și noua Romă va fi Constantinopole. Cu ajutorul meșterilor daci care cunoșteau foarte bine zidăria, cu ajutorul lui Lup, mi se pare iarăși nume simbolic, reușește să traseze planurile și se înalță orașul Constantinopole. În felul acesta, partea răsăritană a lumii are o nouă capitală, Bizanțul. Și Urs, Vlahorul, merge la împărat, îi propune mari cantități de marmură pentru a realiza această capitală și aur din mine, ca să aibă îngăduința să creeze o biserică creștină care să amintească lumii de Dacia, ca Dacia să nu piară. Și în inima Bizanțului se realizează această mănăstire creștină care poartă numele de Vlaherne, unde este dus voalul care poartă chipul Mântuitorului, este dus veșmântul Maicii Domnului, o cetate dacică în inima Bizanțului. Așa cum am spus, sunt cărți care merită citite, sunt cărți frumoase, preocupări pentru trecutul nostru. Și întrebarea mea este, și de ce n-ar fi așa? Știm doar că dacii erau foarte bogați, mozele ne arată brățări și podoabe pe care le purtau femeile dacice. Era un popor cunoscut, cu o mare spiritualitate. Cărțile despre daci, multe, nu sunt decât o dovadă de patriotism. Și noi trebuie să le citim și să înțelegem din ele ceea ce este adevăr, ceea ce este istorie și să înțelegem să iubim acest pământ. Chiar dacă pașii ne poartă în străinătate, chiar dacă 5 milioane de români lucrează acum în alte părți ale lumii, în inima lor trebuie să rămână o mică dacie. Această mică dacie să fie pentru totdeauna țara lor. Mâine, la Râmnicu Vâlcea, va fi o mare adunare culturală la Biserica Mănăstirea Antim și va fi prezentată din nou o carte, Ana Galina Garaș, Daci Nemuritori,
carte care a fost prezentată prima dată la salonul Rotonda Valahă de la Râmnicu Vâlcea. Iar luni, la Curtea de Argeș, în cadrul Centrului Cultural de acolo, domnul ambasador Constantin Lupeanu va lansa 3 cărți, pentru că împlinește frumoasa vârstă de 80 de ani, ocazie de a-i ura la mulți ani. Ambasadorul Constantin Lupeanu este sinolog, scriitor, traducător din limba chineză și sper ca într-o emisiune viitoare să-l avem prezent aici, la Centrul Cultural din Pitești, pentru că este o încântare să-l asculți și dacă doamna directoare va aproba, domnia sa și-a cumpărat de curând o casă aproape de noi, aici, în Ținuturile Argeșului, deși este oltean, iubește Argeșul de legendă. Și sunt convinsă, am și vorbit în acest sens cu domnia sa, că va veni și că ne va spune multe din lucrurile pe care le-a cunoscut acolo, pe meleaguri răsăritene, a fost ambasador al României în multe din țările orientale și, cum îi spun eu adesea zâmbind, pe urmele din legenda lui Ion Neculce, a lui Neculai Milescu Spătariul, s-a întors cu un blid plin cu diamante, aur și pietre prețioase, așa cum s-a întors spătarul Nicolae Milescu. Aceste diamante sunt cărțile domniei sale, care conțin bogății adevărate. Cu aceasta, o vară frumoasă tuturor și ne vom revedea în august, când sper să avem pe Aida Maria Vâlceanu, care între timp și-a luat brevet de conducător de navă și are ce să ne spună.